Ce facem noi cu toate răschiturile astea din centrul Chișinăului? Totuși, ideea de răschituri e promovată de oameni care nu sunt tocmai bine intenționați. De ce el este important? De ce clădirile vechi sunt importante pentru un oraș în genere? Puțin cunosc centrul istoric, este în limitele unor străzi, da? De la Matievici la Albișoara, Mihai Viteazu, Ismail. Uite, un oraș este ca un om. El are o personalitate. Prin asta el se deosebește de alții. Pentru că oamenii vor să vină la Chișinău, pentru că acesta este Chișinău, pentru că el nu este repetabil, el nu este așa ca alte orașe. Eu vreau să vin într-un oraș să văd specificul acestui oraș. Ministerul Culturii este responsabil de politica națională, iar autoritățile publice locale, adică primăriile, sunt responsabile de politicile la nivel local. Cine este responsabil de reabilitarea unui monument? Iată, avem o clădire și cine e responsabil de reabilitarea lui? Ca să compensez aceste cheltuieli, eu vreau să-l extind o leacă, să-i mai adaug un etaj, să-i mai fac o prestroi și respectiv asta costă să repară un monument istoric, e de 10 ori mai scump decât să repari pur și simplu o clădire. Noi toți cerem de la proprietari, dar în același timp trebuie să înțelegem că ei trebuie ajutați. Se argumentează haosul în construcție de fapt că nu există pus centru. În același timp, vedem că în centru, de-a lungul timpului, se întâmplă foarte multă construcție. Și nu există o structură care să se ocupe de gândirea, analiza și planificarea pe termen lung a lucrurilor în Chișinău. Noi am salvat postarea, noi am salvat absolut tot și în câteva luni ceva s-a întâmplat pentru că primăria s-a răzgândit. Plus la asta, strada 31 august are mare potențial de stradă de coridor verde. Până la urmă, un PUZ, un plan urbanistic, este o politică de dezvoltare a unei zone. Asta nu înseamnă că tu vii și pur și simplu modifici un cod pentru ca să construiești acolo 5 blocuri. Oamenii să înțeleagă ce promit politicienii în campanie electorală, să înțeleagă ce fac deci cei care conduc instituțiile municipale și centrale în acest sens, pentru că foarte des ei spun una în campanie electorală, pe urmă fac alta și oamenii nu se sezează această diferență. Deci ăștia care construiesc, care și-au cumpărat terenul, ei construiesc doar pe terenul lor, iar porțiunile care au rămas în PUZ erau prevăzute pentru școală, grădiniță, spații publice, teren de joacă. Așa și o să rămână liber. Salutare, prieteni! Bine ați venit la o nouă ediție a podcastului Dialog Urban. Sunt Victor Chironda și în ediția de astăzi discutăm despre patrimoniul urban al orașului Chișinău și dezvoltarea urbană cu grijă față de patrimoniu. Discutăm asta cu Aneta Dabija. Aneta este consilier municipal, este cofondatoarea organizației Salvați Chișinăul, activist civic, o persoană cu experiență bogată în tot ce înseamnă lupta pentru păstrarea patrimoniului urban. Bine ai venit, Aneta! Salut și bine te-am găsit! Mersi pentru invitație! O să încep deodată cu cea mai des întâlnită întrebare în acest sens. Ce facem noi cu toate răschiturile astea din centrul Chișinăului? Eu aș fi mai atentă la utilizarea anumitor termeni. Eu doar transmit ideea care foarte des o auzim în discuție și este unul dintre lucrurile care se spune foarte des în acest sens. Eu nu sunt neapărat de acord cu asta, dar este așa părere publică și de asta vreau să începem iată direct de la ea. Da, dacă tot începem de la ideea asta, părerea mea, după observațiile pe care le-am avut noi și în special dacă vorbim despre activitatea asociației, este că faptul că niște răschituri sunt niște idei care vin de la oameni nu tocmai bine intenționați. De regulă, 90% dintre oamenii din Chișinău, sau cel puțin cei cu care noi am interacționat de-a lungul activității noastre, țin foarte mult la patrimoniul lor și asta se vede în momentul în care ceva se întâmplă. Poate ai observat și tu atunci când, nu știu, se demolează o clădire istorică. Chiar dacă ea nu a fost cea mai vizibilă din centrul istoric al orașului, nu contează oricum, efectul unei astfel de știri asupra societății, din ce am văzut eu, este destul de, cum să zic,
provoacă anumite emoții și sentimente din partea oamenilor. Și de regulă oamenii reacționează negativ la astfel de știri când se demolează o clădire istorică. De asta eu cred că totuși ideea de răschituri e promovată de oameni care nu sunt tocmai bine intenționați, dar chișinăuienii își iubesc patrimoniul lor, din ce am văzut noi. E adevărat, dar hai să începem de la asta. Iată, ce înseamnă în genere un patrimoniu pentru oraș? De ce el este important? De ce clădirile vechi sunt importante pentru un oraș în genere? Da, bună întrebare. Eu cred că, în primul rând, dacă vorbim despre partea istorică a orașului, noi dacă vorbim despre Chișinău și dacă luăm centrul istoric tot așa cum el este, da, puțin cunosc centrul istoric, este în limitele unor străzi, da, de la Matievici la Albișoara, Mihai Viteazu, Ismail și mai sunt câteva străzi. Deci centrul vechi a orașului Chișinău este un monument în sine. Exact. Și are statut de monument. Chiar, adică nu fiecare clădire din parte, dar însă și această configurație. Și de multe ori există discuții aprinse cu referire la limita acestui centru istoric. Și de ce se întâmplă asta? Pentru că nu se înțelege statutul de monument. Adică noi când vorbim un monument istoric, nu neapărat ne referim la, nu știu, valoarea arhitecturală. Deși asta ar putea fi una din condiții, dar nu neapărat. Adică nu orice monument istoric neapărat este un monument de arhitectură. Exact. Un monument istoric, nu știu, poate a locuit cineva important într-o clădire și atunci el devine monument istoric. Poate pentru societate este o clădire importantă. Dacă vorbim, de exemplu, despre Guguță. Noi doar știm că pentru o anumită parte din chișinăuieni este o clădire importantă. Vorbești de cafeneaua din parcul... De cafeneaua Guguță, da, din parcul Ștefan cel Mare. Și mai sunt multe alte clădiri care... Un copac poate fi, da? Da, bineînțeles. Un havuz, o intersecție poate avea Sigur valori. că da. Și acum să ajungem la discuția despre 31 august. Ok, ajungem acolo neapărat. Da. Dar esența asta, ca oamenii să înțeleagă. Iată, ok, toate aceste lucruri, să zicem, ele sunt într-un oraș, dar care e sensul lor? Pentru că după mine, eu așa explicam de obicei asta, că, uite, un oraș este ca un om. El are o personalitate. Prin asta el se deosebește de alții oameni. Și prin asta el se face deosebit, cunoscut, specific, pentru că are anumite particularități legate de cum funcționează, cum e construit, cum arată și așa mai departe. Și dacă noi radem aceste lucruri, și le construim, adică toate orașele după același tipar, noi nu o să mai înțelegem dacă suntem în Chișinău sau suntem în... Orașele pur și simplu nu o să mai aibă identitate, doar centrele istorice, asta de ce e importantă identitatea asta? Pentru că tu ai zis asta, asta e ceea ce deosebește un oraș de altul. Adică ceea ce s-a construit în Chișinău și ceea ce reprezintă centrul istoric din Chișinău nu o să găsim nicăieri în altă parte. O să găsim elemente, da, pentru că anumite elemente din centrul istoric se găsesc și la Iași, și la București, și la Odessa, de exemplu, dar cumva, așa cum este centrul istoric al Chișinăului, este individual, unic. Și ce am mai vrut să zic, dacă vorbim de centru istoric, cum am spus, ea nu neapărat reprezintă valoare arhitecturală în sine, dar reprezintă valoare ca istorică. Pentru că ăsta, deci centrul istoric al Chișinăului ne relatează de fapt cum s-a dezvoltat orașul nostru, începând cu secolul XVIII sau chiar XVII. Deci centrul istoric reprezintă modul în care s-a dezvoltat orașul nostru de-a lungul reflectă toate etapele, toate nivelurile. Chiar dacă nu se vede uneori, chiar dacă nu e așa de evident, dar asta este esența centrului istoric. Și încă o dată zic, nu neapărat reprezintă valoarea arhitecturală. Sigur că în anumite cazuri reprezintă valoarea arhitecturală. Dacă vorbim, nu știu, de clădirea Herța de pe strada Ștefan cel Mare, 115, sau clădiri din perioada interbelică, sau clădirea primăriei, bineînțeles. Și multe alte. Da, ele individuale, dacă am putea să le luăm ca obiecte, atunci da.
Au valoare arhitecturală, unele. Dar dacă vorbim de centru istoric ca un tot întreg, atunci valoarea lui este istorică. Și de obicei lumea nu prea înțelege faptul că valoarea asta istorică, ea înseamnă de fapt și valoare economică, pentru că asta este practic deci, ceea ce atrage oamenii, turiștii în primul rând, pentru că oamenii vor să vină la Chișinău, pentru că acesta este Chișinău, pentru că el este repetabil, el nu este așa ca alte orașe. Eu vreau să vin într-un oraș să văd specificul acestui oraș. Eu am fost am făcut și practică și am mai învățat în multe orașe americane și dacă te duceai în anumite zone din așa numitele downtown-uri ale orașelor astea americane construite deja după secolul 20 încoace, ele nu prea poți să le deosebești centrul Houstonului de centrul Atlantei sau alt oraș care are aceleași clădiri de sticlă, același tip de străzi, același tip de parc garaje, adică oarecum tu la un moment dat te pierzi și nu înțelegi care este valoarea acestui oraș. Dacă când ajungi într-o zonă specifică unde este o clădire, cum spuneai, iconic building, da, o clădire specifică locală, unde este un parc local, unde este o configurație de străzi specifică rămasă încă de pe vreme până la mașini, atunci apare această identitate și eu știu că eu sunt în Atlanta sau sunt în Seattle sau sunt în... Da, exact. Exact același lucru poate fi spus și despre Chișinău. Și mie îmi pare rău pe locuri că turiștii, de fapt, sunt cei care cumva ne atrag atenția la unicitatea centrului istoric al Chișinăului. Noi de multe ori, cei de pe loc, probabil că, nu știu, noi suntem obișnuiți cu orașul, nu observăm că anumite lucruri sunt mai deosebite. Dar iată, din experiența mea, din discuții cu mulți străini care vin aici, mulți iubesc foarte mult să se plimbe din partea de jos a centrului istoric. De ce? Datorită configurării străzilor. Partea de jos, asta e tot ce mai vale de strada Columna, zona pieței centrale. Exact, da. Ei, mulți dintre ei preferă anume zona asta, pentru că configurarea străzilor e diferită de partea de sus a centrului istoric, dacă vorbim de Ștefan cel Mare în sus. Și da, astea sunt lucruri pe care de multe ori nu toată lumea de pe loc le observă. Și e păcat. Bun, și dacă lucrurile astea sunt atât de importante și atât de mare rol au, de ce noi am ajuns în situația asta în care noi practic irosim acest fond construit, această valoare istorică, patrimoniul ăsta vechi al Chișinăului, iată, el degradează, el e mutilat sistemic, el e transformat în tot ce vrei, numai nu, deci cu mici excepții, noi în centru avem clădiri istorice valorificate. Deci, în mare parte, sunt fie demolate, fie transformate într-o chestie care nu mai are etnicitate. Păi, bun, cauze sunt mai multe, dar eu cred că noi o să învățăm cum să valorificăm patrimoniul nostru odată ce noi și ne vom cum să zic, ne vom dezvolta, să zic așa, ca societate. Dar eu aș spune că noi am remarcat în ultimii ani două direcții, dacă vorbim despre patrimoniu. Lucruri pe care noi nu le-am remarcat anterior. Deci sunt două direcții. Prima direcție, da, e aia când pur și simplu se distruge centrul istoric, când se construiesc blocuri care n-au absolut nicio treabă cu mediul urban existent, cu tot ce înseamnă patrimoniu. Și pe de altă parte, noi vedem o altă direcție în care foarte mulți agenți economici sau proprietari ai clădirilor istorice încearcă să le reabiliteze, să le valorifice, așa cum pot ei, așa cum știu. Da, de multe ori, dacă vorbim despre principiile de restaurare și reabilitare, sigur că noi avem multe de învățat la capitolul ăsta, sunt multe exemple bune, da, bune dacă vorbim de restaurare, dar probabil că asta este o altă etapă. Dar ce am observat noi este că mulți agenți economici aleg să reabiliteze ceea ce au. Deja în limitele posibilităților și capacităților pe care le au și arhitecții, și proiectanții și deja ei, dacă vorbim de partea economică. Iată, cumva, noi am remarcat aceste două direcții. Deci sunt cei care valorifică și au înțeles valoarea clădirilor istorice și sunt cei care aleg să demoleze și să construiască altceva.
Și cum am zis, sunt foarte multe motive. Și dacă vorbim de reglementare, Chișinău, de exemplu, nu are absolut nicio politică la nivel local, dacă vorbim despre patrimoniu. Ce face Autoritatea Locală pentru Centrul Istoric? Are o direcție, are o strategie pentru asta. Dar Sau pur și simplu nu vede avem o lucrurile structură individual. care să se ocupe de asta. Adică, în genere, cum se întâmplă reglementările în domeniu? De cine e responsabil? Că vedem ping-pongul ăsta mereu între primărie și Ministerul Culturii. Cum e organizat, să explicăm celor care ne privesc, cum e organizat sistemul ăsta de protecție a patrimoniului în Moldova? Bun, ping-pongul se întâmplă, dar poate observat și tu, pe obiecte individuale, ceea ce mi se pare total greșit, pentru că autoritatea centrală e cumva responsabilă de politicile în domeniul patrimoniului la nivel național. Asta e Ministerul Culturii. Asta e Ministerul Culturii, dar nu doar, și Guvernul, și Parlamentul. Parlamentul aprobă, de exemplu, Registrul Național al Monumentelor. Dar cel care setează regulile, regulamentele, legea, modificări la lege, vine de la Ministerul Culturii. Și de ce zic asta? Pentru că de multe ori, iată, dau un exemplu, sunt în Chișinău. Sunt multe clădiri istorice care sunt publice și ele sunt într-o stare precară și atunci, de multe ori, noi vorbim, de cine e responsabil, cine trebuie să se reabiliteze. Și săgețile se duc la primărie sau la Ministerul Culturii. Însă, Ministerul Culturii este responsabil de politica națională, iar autoritățile publice locale, adică primăriile, sunt responsabile de politicile la nivel local. Asta înseamnă ce? Asta înseamnă că eu trebuie să-mi fac o strategie, asta înseamnă că eu zonele protejate trebuie să le includ în documentațiile de urbanism, reglementări în documentațiile de urbanism, fonduri și naționale adică și locale. primăria nu poate să vină și să spună că asta nu e treaba noastră, de asta se ocupă Ministerul Culturii. Pentru că la moment cam asta se întâmplă. Primăria se eschivează de la responsabilități. Sau pur și simplu arată cu degetul, gen că nu trebuie eu să fac asta. Dar, deci, cumva ca să fie clar, cine este responsabil de reabilitarea unui monument? Iată, avem o clădire și cine e responsabil de reabilitarea lui? Proprietarul. Indiferent că e statul, nu știu, că e guvernul, Ministerul Culturii, APP, sau că e primăria, sau că e agent economic. Deci, proprietarul este cel care este responsabil de reabilitarea acestui bun. Acum, statul trebuie să ajute acest proprietar sau să-l pedepsească atunci când face ceva ce nu este ok. Și iată, modul în care statul ajută sunt politicile. Deci Ministerul Culturii reglementează la nivel național și aici avem legea cu privire la ocrotirea monumentelor și alte regulamente și fondul pentru patrimoniu și multe alte instrumente. Fondul, apropo, este un instrument foarte important. Fondul este un buget. Da, ar trebui să fie. Așa se întâmplă în țările europene, pentru că noi cerem de la proprietari, dar în același timp asta este patrimoniul cumva al tuturor și respectiv statul trebuie să ajute proprietarii în acest sens, măcar începând cu, să zicem, nu știu, proiectele de reabilitare, măcar atât. Eu am discutat cu mai mulți proprietari de astfel de imobile, care încă fiind la primărie și anterior, și ei spuneau așa, că uite, eu am în proprietate o clădire, monument istoric cu statut de monument istoric național. Eu vreau să-l reabilitez, pentru că e într-o stare foarte proastă. Dar, zice, asta mă costă bani. Respectiv, ca să compensez aceste cheltuieli, eu vreau să-l extind o leacă, să-i mai adaug un etaj, să-i mai fac o pristroică, să mai fac cumva, ca să am mai mult respectiv asta și să compensez aceste cheltuieli. Acum, autoritățile spun, nu, tu trebuie ca așa cum este, să-l reabilitezi, înțelegând că reabilitarea este un proces complex și costisitor, pentru că și proiectarea e specifică, materialele sunt specifice, muncitori calificați în acest domeniu nu prea sunt la noi în Moldova, proiectanți nu sunt și respectiv asta costă să repară un monument istoric, e de 10 ori mai scump decât să repari pur și simplu o clădire care așa să-i faci, să arate frumușel. Și de asta agentul economic nu are, proprietarul privat nu are un stimulent economic, pentru că el se gândește, eu am
să investesc, nu știu, hai să zicem, 1 milion de euro și am să repar această clădire, dar valoarea ei, ce o să pot eu să fac acolo? O cafenea sau un local. Am să-l dau în chirie cu, nu știu, 40 de euro metru pătrat, de exemplu. Eu când am să-mi recuperez aceste investiții? Și atunci apare rolul acestui fond, corect, și autorităților care spun, hai noi o leacă să te ajutăm. Da, exact. De exemplu, proiectarea ți-o facem noi, gratuit, sau îți plătim aceste servicii. Pentru că noi să o facem corect, că noi știm cum. Asta îți plătim o parte din materiale, de exemplu. Așa funcționează. Păi, cam fondurile funcționează ca și, nu știu, ca și oricare alt fond. Deci tu aplici, dacă câștigi, bineînțeles că, nu știu, câștigi un fel de grant, cum să zic, un fel de cofinanțare. Și asta este un instrument foarte important, pentru că, cum ai spus și tu, da, noi toți cerem de la proprietari, dar în același timp trebuie să înțelegem că ei trebuie ajutați. Da, trebuie ajutați, dar și taxați atunci când, hai să când despre nu taxare. fac ceva Dar cum ok. poți taxezi un... Păi, iată, noi vedem, gospodarul vine, rade clădirea amenzi. Și amenda e de 3-4 mii de lei. Tocmai de asta amenda trebuie să fie mai mare. El plătește amenda Ca să și înțeleg. Dar iarăși, noi, nu știu, nu putem taxa atâta timp cât nu creăm un mecanism în care proprietarii să, nu știu, să poată reabilita un bun istoric ca la carte, dar în același timp, ulterior, să, nu știu, să-și poată scoate investițiile. Adică, așa se întâmplă în țările europene. Deci, pe de altă parte, tu taxezi în cazul în care și taxezi destul de usturător în cazul în care tu nu faci ceva ok, iar pe de altă parte, tu vii cu niște beneficii. Sau creezi un fond, sau sunt multe cazuri. Pe de o parte stimulează, îi ajuți pe oameni, pe de altă parte îi pedepsești dacă ei nu se conformează. Nu se conformează, exact. Pentru că eu îmi pare când văzusem în România, în Oradea în special, se folosește această taxă progresivă pe imobil. Da. Adică dacă tu ai o clădire istorică, pentru că ce se întâmplă de obicei? Agentul economic vine și la primărie și spune, dați-mi autorizație să mai construiesc un etaj, o mansardă la un monument istoric, vreau să-l repar. Primăria spune, nu, pentru că e monument istoric, nu pot să-l mutilez în halul ăsta. Și el zice, ok, dar eu îl las așa, să degradează, cade acoperișul, ferestrele, începe a ploua întrânsul și monumentul pot să n-l demolez singur, dar el la un moment dat o scad. Și ca să asta să nu se întâmple, statul are această politică deci autoritățile locale pot aplica taxări progresive pe imobil, astfel încât la un moment dat să te usturi să plătești acea taxă pe imobil locală, da? Când ea ajunge la câteva mii de euro pe an, o leacă bate la buzunar. Da. Respectiv, în cazul în care agentul economic nu vrea să plătească acești bani, el e nevoit cumva să valorifice, să pornească un proces, să caute, să găsească soluții sau să-l vândă. Și în cazul ăsta îl preia autoritatea locală, care deja prin programele sale îl restabilește și face acolo, nu știu, alte chestii care, de obiective sociale. În Oradea vedem că asta se întâmplă de mai mulți ani și asta funcționează. Oradea, practic, a reabilitat tot fondul, dar ei au patrimoniu construit, serios acolo. Și orașul ăsta arată ca din poveste. Da, dar în același timp, Oradea, eu am studiat exemplul orașului, Oradea avea stabilit ceea ce spuneam mai anterior, politică, strategie la nivel local. Adică ei știau unde să ajungă. Da. Deci nu pentru fiecare clădire tu ai cum să zic, atitudine diferită. Nu. Sau, de exemplu, ca cum face primăria noastră. Deci, în bugetele anuale, ce vedeam eu, dacă vorbim de patrimoniu? Vedeam așa bani alocați pentru două clădiri, gen Centru Doga și mai era ceva. Deci, nu asta trebuie să facă primăria. Da, dacă are bani și consideră că un bun reprezintă o valoare pentru oraș, cultural, istoric, arhitectural, nu contează, atunci sigur că da, poate reabilita o clădire sau alta. Dar asta e cumva, știi cum, asta e ceva adițional pe lângă politica pe care trebuie să o aibă un oraș. Deci tu îți creezi o strategie, ca și planul de mobilitate, da? Îți creezi o strategie cu câțiva pași. Deci faci asta. Creezi fondul local pentru beneficiari. Creezi o metodă de taxare a agenților
sau a proprietarilor care nu respectă legislația și multe alte chestii. Și Oradea are asta. Oradea are PUS, de exemplu, pentru zona protejată. Și nu-i pur și simplu PUS care reglementează și poate să construiești și nu spate, dar e o documentație foarte bine pusă la punct, cu reguli, ce trebuie să faci, ce nu trebuie să faci, cum dezvolți și așa mai departe. Și asta zic, politica, strategia unei autorități este importantă, pentru că asta, cum ai zis și tu, arată unde vrei să ajungi. Și eu înțeleg că la noi în Chișinău asta nu există. Nu există, nu. Sau cel puțin eu n-am văzut în politicile sale. Și nu știu dacă din discuțiile pe care eu le-am avut cu anumiți reprezentanți, nu știu dacă ei înțeleg ce e asta. Adică, pentru că atunci când eu vorbesc despre responsabilitatea primăriei față de patrimoniu, mi se răspunde că da, dar e ca noi o să reabilităm clădirea asta. Da, dar e ca ministerul nu a făcut asta. Dar eu nu întreb despre aceste lucruri. Eu întreb despre care e strategia voastră pentru centrul istoric. Unde aveți reguli pentru această zonă? E ca chestii de genul ăsta. Și ele nu sunt. Nici PUS centru nu mai are. Nu, reglementări pentru centru nu sunt. De asta avem acest haos. Inclusiv și din acest motiv, dar nu doar. Bun, eu nu am decât să îndemn pe cei care ne urmăresc, dacă au drum și posibilitate să viziteze Oradea, să vadă cum se întâmplă lucrurile acolo și să facă o comparație între cum arată un oraș în care primăriei îi pasă de patrimoniu istoric și un oraș în care primăria nu are o astfel de strategie. Eu totuși, nu doar că îi pasă, dar asta este responsabilitatea autorității publice locale conform legii. Adică conform legii, fiecare dintre autorități își are responsabilitatea sa. Iar autoritatea publică locală e responsabil de patrimoniu din localitatea pe care îl administrează. E cam așa. Revenind la chestiunea cu puzurile. Noi avem, iată, multe ori se discută situația sau problema, se argumentează haosul în construcție de faptul că nu există puz centru. Și respectiv, dacă nu există puz centru, nimeni nu știe cum și care sunt reglementările de construcție. În același timp, vedem că în centru, de-a lungul timpului, se întâmplă foarte multă construcție. Și de obicei această construcție este, hai să zic, abuzivă cumva. Nu corespunde cu spiritul centrului istoric al Chișinăului. Cum se întâmplă aceste lucruri? Păi, cum se întâmplă? Noi am avut anterior, deci ce ar însemna puz centru? Ca să explic un pic, deci noi în oraș se construiește conform unor reguli și reglementări. Aceste reguli se regăsesc în planurile urbanistice, respectiv în planul urbanistic general. Atunci când a fost adoptat în 2007 planul urbanistic general, cumva nu s-a ținut cont de partea de centru istoric, nu s-au pus reglementări pentru centru istoric. Deci, ca să înțelegi, regulile care s-au pus atunci în pug pentru centrul orașului au fost ca și pentru celelalte zone ale orașului. Și atunci lumea academică a bătut alarmă și a spus că asta nu este ok. Atunci au fost scandaluri destul de serioase, în special dacă vorbim despre cercetători, despre specialiști în domeniul patrimoniului. Și atunci când s-a aprobat planul urbanistic, s-a aprobat cu un subpunct în care scrie că regulile pentru centrul orașului nu se aplică până când nu va fi aprobat un PUS. Respectiv, asta a fost anul 2007. 2007-2008. Și suntem la cât? La 27. Iată, au trecut 20 de ani. Da, exact. Și probabil că faptul că acest lucru nu s-a întâmplat, probabil că a fost intenționat. Pentru că e mai ușor să faci lucruri urâte atunci când nu ai reguli. Exact. Și da, iată, cumva tot se vorbea despre faptul că trebuie să existe pus pentru centru, trebuie să existe pus pentru centru. Și bun, discuția asta a apărut
în ultimii ani, prin 2019. Până atunci nici măcar nu era discuție despre așa ceva. Până atunci se aproba, proiectele în centrul orașului se aprobau conform unor scheme aprobate de arhitectul șef și cam asta. Deci scheme plus avizul la Ministerul Culturii, iar Ministerul Culturii a început să avizeze proiectele prin 2013, dacă nu greșesc. Și atunci un pic lucrurile s-au mai aplanat, dar oricum, reglementări pentru centru sunt obligatorii și ținând cont, în primul rând, de specificul acestei zone. Sigur că asta nu înseamnă că nimic nu o să fie posibil de construit. Pur și simplu, regulile o să fie altele. Și altfel va trebui. Dar e clar când o să avem asta? Sau? Eu am participat la, primăria anul trecut și din 2023 a început una din etapele pentru a stabili reglementări pentru centrul istoric și nu contează, ulterior vorbeam despre PUG sau deja direct în PUG, pentru că PUG-ul se actualizează. A început o astfel de etapă și începe, bineînțeles, cu cercetare, planul de referință istorico-arhitectural și asta a presupus cercetarea absolută, tot ce se întâmplă în centrul istoric. Absolut tot, indiferent că e o clădire istorică sau nu. Și asta a fost o etapă destul de complicată, a durat mult timp. Eu am fost ca și cercetătoare împreună cu echipa de arhitecți. Noi efectiv mergeam prin fiecare curte și notam ce se întâmplă în urma unor criterii, desigur. Și după care trebuia să urmeze o altă etapă, însă la etapa actuală primăria spune că bine, eu nu prea cunosc care au fost, ce s-a întâmplat mai departe, pentru că mi-am făcut cumva datoria mea de cercetător și ulterior n-am mai fost implicat în proces, dar cumva acest proces n-a fost dus până la capăt. Știu că primăria a oprit într-un fel sau altul procesul și mai departe nu știu ce se va întâmpla, pentru că vedem că se actualizează, acum suntem în proces de actualizare a planului urbanistic. Păi, iată, asta vreau să întreb. Primăria acum ne spune că ei elaborează planul urbanistic general al orașului nou, da? Cumva updatat. Asta presupune că va fi o reglementare și pe centrul istoric? În mod normal, da, pentru că nu mai are sens să faci PUG separat. Dacă tu faci planul urbanistic general pentru tot orașul, nu are niciun sens. Dar deocamdată eu nu prea înțeleg ce se întâmplă acum. Dacă vorbim în general despre plan, nu neapărat doar despre centru. Tu ca specialist, ca consilier municipal, persoană care este acolo, în interior, dacă tu nu înțelegi acest lucru, ce să vorbim despre Bine, dar ideea este că direcția publică și ne invită la consultări, dar adică sunt multe lucruri care pentru mine nu sunt suficient de clare. Da, iată, a fost discuția despre centrul istoric și cum se va regăsi el în noul plan. Mai departe avem planul de mobilitate, care a fost aprobat. Și eu nu prea am văzut la discuții publice să se discute despre planul de mobilitate sau cum mai exact acesta va fi reflectat în noul plan urbanistic. Deci astea sunt cumva două subiecte care cumva... Eu nu știu cum tu, dar eu am impresia, cunoscându-i pe oamenii de acolo, eu am impresia că ei în genere nu prea știu ce fac. Ei mimează o activitate, ei încearcă să convingă societatea că ei sunt în proces, că lucrează, că fac nu știu ce, dar de fapt ei habar n-au ce fac. Și cel mai probabil în următorii 2 ani sau eu știu până la următorul ciclu politic, eu nu cred că noi vom avea nici un PUG finalizat, nici o strategie de ce facem cu centrul istoric. Pentru că primăria actuală este cumva prinsă între necesitatea asta de a face lucrurile corect și bine, așa cum se face în Europa, și între interesele astea financiare ale diferitor, să zic așa, șmecheri de ăștia care fac activitate imobiliară și construiesc nu întotdeauna corect și onest
Și ei cumva încearcă să prindă doi iepuri deodată și să le ofere și la ăștia niște posibilități, motivând asta cu concepția asta lor că orașul trebuie să se dezvolte. Pe de altă parte, înțelegând că dacă o să facă public aceste lucruri, lumea nu o să-i aplaude deloc. Și iată, ei cumva încearcă să găsească această soluție de a amâna lucrurile, de a amâna, pentru că eu țin minte că primarul actual încă în 2019 se lăuda că va face PUG în 2 ani, că va face PUZ pe centru istoric, șefa asta direcției de arhitectură la fel, îți bătea cu pumnul în piept că ia noi avem tot gata, dar de fapt acolo are loc doar un fel de mimare, pentru că discutam asta și cu Victor Stratulat. Primăria Chișinău este așa construită în astfel, într-un așa mod încât nu are nici măcar un grup cât de mic de 2-3 oameni care să se gândească la dezvoltarea orașului. Acolo funcționează această direcție de arhitectură, care practic este o direcție care deservește procesele administrative, de autorizare, de plângeri, petiții, exact. chestii, și nu există o structură care să se ocupe de gândirea, analiza și planificarea pe termen lung a lucrurilor în Chișinău. Practic asta se întâmplă cumva. Adică nu există o instituție clar specializată. Cândva, în perioada sovietică, de asta se ocupa Chișinău Proiectul. Era un institut întreg care avea misiunea să gândească și să proiecteze dezvoltarea orașului. Acum Chișinău Proiectul tot există, dar el e doar un birou de proiectare și atât. El nu are nicio misiune clară, nicio încadrare în funcționalitatea primăriei. El doar contraplată, prestează servicii. Da. Și respectiv nu are cine să facă acest lucru, nu are cine să gândească aceste lucruri pe termen lung. Deci partea asta în primărie trebuia de mult reformată și reorganizată. Pentru că dădeam exemplele, iată de exemplu în Bruxelles, unde am învățat eu, exista o structură specială pe lângă primărie care se numea Agenția de Dezvoltare a Municipalității, a regiunii Bruxelles. Acolo era o clădire cu vreo 5 etaje, plină, deci erau câteva sute de oameni care non-stop se ocupau de astfel de lucruri. Deci ei doar cu asta, ei nu emiteau autorizații, nu făceau certificate de urbanism, nu lucrau cu procesele administrative curente. Ei se ocupau doar de proiectarea orașului și de strategia asta pe termen lung, pe partea de transport, partea de construcții, partea de funcționalitate și așa mai departe. Și dacă la noi nu are cine să facă asta, respectiv nu avem de unde să avem niciun rezultat. Bine, dar eu mai cred că primăria de multe ori, din procesele pe care eu le-am observat, nu-și înțelege rolul pe care îl are. Adică eu și-am mai auzit la câteva emisiuni anumiți reprezentanți ai primăriei în care i-au întrebat dacă, de exemplu, atunci când emit o autorizație, sunt obligați să verifice dacă există școală în acea zonă, dacă există acces la transport public, dacă există. Și la care reprezentanții au spus că noi, deci proiectele care ajung la noi sunt făcute de proiectanți, desigur, sunt ulterior verificate și respectiv noi nu putem să... Dacă proiectele deja au fost verificate, noi nu putem să spunem nu sau ceva de genul ăsta. Deci s-au autoeschivat de la orice... Dar întrebarea mea în acest caz, atunci care este diferența dintre primărie și un birou notarial, de exemplu? Dacă tot ce faci tu asta e să semnezi un act, nu acesta este rolul tău. Rolul tău este să fii responsabil de interesul public, să vezi adică să fii responsabil de modul în care se dezvoltă orașul tău. Deci eu cred că pur și simplu nu își înțelege rolul primordial pe care îl are. Adică deocamdată eu nu înțeleg cum funcționează această instituție acum. Adică ca cine? Ca un birou notarial, e bună comparație. Notarial, da. Deci, știi cum, pe notar nu-l interesează ce faci tu cu pământul tău, nu-l interesează ce faci tu cu casa ta, tu doar vii la el și el îți semnează că tot e în regulă. Păi cam asta a fost exact așa funcționează și primărie, din păcate. Ei vin și spun, ce vrei acolo? Ia că eu vreau să fac un PUZ care să schimbe destinația acestui teren și să tuflesc aici blocuri multietajate. Da? Ok, super, poftim, du-te și fă. Da, dar și iarăși, iată, dacă vorbim de PUZ-uri, apropo, recent s-au prezentat pentru consilieri municipali
Și asta iarăși, e tema aparte. Da, asta e să intrăm în tema puzurilor un pic mai târziu, să ne oprim doar la partea asta cu centrul istoric. Ce se întâmplă cu strada 31 august? Lumea discută, lumea pune întrebări. Eu am auzit oameni care spuneau că problema asta cu 31 august este o problemă de domeniul construcțiilor. Hai să explicăm la oameni care este esența acestei probleme cu strada 31 august. Da, eu cel puțin am urmărit foarte bine acest subiect, eu am urmărit cine și ce s-a expus, mi-aduc aminte tu te-ai expus cumva, spuneai cumva că patrimoniul o să fie cel care cumva va promova pietonalizarea în acest oraș și asta m-a bucurat și asta am auzit și de la alți urbaniști. Nu știu, mie mi-este greu să înțeleg de ce un proces a fost atât de mult politizat și el s-a transformat într-o situație atât de complicată, când în mod bun, nu a fost simplu, pentru că astfel de proiecte noi n-am mai avut. Și înțeleg că primăria pur și simplu cumva s-a pomenit în fața la un obiect care nu știe ce să facă, nu a mai avut așa proiecte și respectiv n-a știut cum să reacționeze. Și hai să explicăm esența problemei pe scurt. Deci, esența problemei e că cineva pur și simplu s-a descoperit acest căldărâm din perioada istorică. În martie 2023. Și lucrările au fost oprite de Ministerul Culturii sau de agenție, da? Nu neapărat, lucrările pur și simplu au fost oprite. Și presupunerea mea că toată lumea s-a oprit este din motivul că lumea a reacționat cumva altfel decât și-ar fi dorit unii să reacționeze. Adică, eu nu știu dacă tu ți-aduci aminte, a fost un boom de reacție, cel puțin asta e ceea ce am observat și pe paginile noastre. Deci toată lumea scria, wow, ce de fain, ar fi bine dacă l-am reabilita, ar fi bine dacă am face pietonală. Deci noi am salvat, noi am făcut screenshot-uri atunci la foarte multe mesaje de genul ăsta, lumea se ducea, făcea live-uri. Eu mi-aduc aminte că am asistat și la un call, o doamnă telefona pe altcineva și spunea că ia uite aici ca în centrele istorice din alte orașe. Deci atunci a fost așa un boom de reacții din partea publicului, din partea chișinăuienilor și mi-aduc aminte că lucrările au fost stopate, deci agenția de inspectare a intervenit, Ministerul Culturii, dar și primarul care a spus că noi cumva încercăm să găsim posibilități de a reabilita acest segment și de a-l transforma în pietonal. Eu mi-aduc aminte foarte bine această declarație. Noi am salvat postarea, noi am salvat absolut tot și în câteva luni ceva s-a întâmplat pentru că primăria s-a răzgândit. Ori ceea ce am văzut, proiectul care a fost prezentat ulterior, pentru ca lucrările să continue, pentru avizare la Ministerul Culturii, cumva a fost diferit de ceea ce a spus declaratul. Deci ea a venit la Ministerul Culturii să obțină un aviz pentru... Care trebuiau să-l obțină înainte de lucrările străzii. Cu asta trebuie să începem. Ministerul Culturii ce a spus? Că noi nu putem să dăm așa aviz? Nu, a fost creat un grup de lucru și cumva grupul de lucru din activiști, din experți, din mai multe persoane a promovat ideea că, deci, noi reabilităm acest bun și nu doar pentru că este vorba de patrimoniu. Reabilităm și transformăm în pietonală. Și de aici s-a început cumva absolut tot ceea ce a urmat cu această stradă. Atunci șeful direcției de la Direcția Generală Mobilitate Urbană a venit cu proiectul și l-a prezentat. Și proiectul lor era cam următorul. Deci să mențină căldărâmul și deasupra pur și simplu să toarne un strat de asfalt. Și să continuă mai departe lucrările. Deci cam asta au fost ideile lor. Cumva e un pic contradictoriu cu ceea ce a spus primarul. Adică ce s-a schimbat în 3 luni? Eu îmi dau seama că pentru ei probabil că așa a fost soluția mai ușoară de a
de a veni cu soluția pe care i-au propus-o și atunci ministerul a zis că nu avizează un astfel de proiect, mai ales că era grupul de lucru care s-a expus atunci. Și eu zic așa, dacă tu ți-ai asumat ca primărie un lucru, după mine, cred că trebuie să faci tot posibilul să-l duci până la capăt. Și dacă primarul a zis atunci că o să facă tot posibilul să reabiliteze zona și să facă pietonal, atunci trebuia să țină de acest, cum să zic, de această promisiune publică. Ei, asta nu e prima promisiune care e primarul. Dar să nu intrăm în așa detalii. Cumva lucrurile s-au schimbat la 3 luni după declarația lui. Și de acolo a început absolut tot ce a urmat cu această stradă. Ce a urmat? Și ce a urmat, pur și simplu, atunci primăria a dat vina pe Ministerul Culturii că nu avizează un proiect. Dar în fond, ei ulterior au venit totuși cu un proiect peste câteva luni în care viza reabilitarea căldărimului și crearea unei piste de bicicliști, deci continuarea pistei care este pe 31 august. Au primit aviz. Ulterior a mai trecut ceva timp, pentru că la Ministerul Culturii proiectele care se întâmplă în centrul istoric trebuie avizate în 2 etape. Ei au primit pentru prima etapă avizarea, atunci au fost expuse și câteva imagini și ulterior, peste ceva timp, au primit avizarea pentru a 2-a etapă, pentru proiectul de execuție. Și iată, în tot acest timp a urmat nu știu, schimb de replici, săgeți către Ministerul Culturii. Deci problema a fost transformată, de fapt, într-un fel de clarificare de conturi politică între primărie și minister, sincer, dar de fapt nimeni nu s-a ocupat de real de nu, proiect. s-au ocupat, pentru că specialiștii erau în această, cum să zic, ei totuși discutau între ei, se gândeau la soluții. Dar între timp în public mai apărea câte o chestie, că iată, de exemplu, Ministerul Culturii cere, nu știu, și sticlă și chestii de gen. Deci, după mine, niște aberații, pentru că pe bune proiectele care chiar au fost luate în considerare, ele și s-au avizat. Deci și încă a fost așa un moment că primăria a avizat prima dată proiectul, după care iar s-a plâns că ceva nu e ok. Chestii pe care nu le-a spus în ședința cu Ministerul Culturii, mai ales că ele sunt publice, ele pot fi văzute. Și după mine, eu nu am înțeles de ce primăria a ales să transforme acest proiect în ceea ce a urmat. Adică, până la urmă, este un proiect bun, o să fie un proiect bun. Eu nu știu dacă tu urmărești alți primari, eu urmăresc pe primarul Timișoarei. Deci, el la fiecare etapă a unui proiect mai complicat, el iese la fața locului, explică ce poate fi, arată cum o să fie proiectul, cum o să arate, nu știu, strada sau piața care urmează să fie renovată. E că așa trebuie de comunicat în asemenea proiecte complicate. Eu înțeleg că poate pentru noi sau pentru primar astfel de proiecte sunt noi și el nu știe cum să comunice. Dar eu cred că dacă comunici și vorbești despre urmările pe care ar putea să le aibă acest proiect pentru oraș, eu cred că ai numai de câștigat. Și politic, și, nu știu, și ca persoană, și ca... Dar de ce ales să se plângă, eu n-am înțeles, pur și simplu. Eu, pe acest caz, doar pot să fac o completare. Proiectul ăsta cu reparația străzii 31 august a fost parte din pachetul de finanțare BERD 2 încă în anul 2013, când era primarul Chertoacă, și a prevăzut reparația 3 străzi din centru. Asta era Vasile Alexandrii, asta era, de fapt nu, Vasile Alexandrii cu Negruțiov și Ștefan cel Mare au fost în primul pachet, în pachetul 2 a fost Alexandru cel Bun, Tighina și 31 august. Ei au elaborat atunci proiecte, dar proiectele cele erau foarte tehnice, adică ele vizau schimbarea rețelelor subterane, iluminării, pavaj, asfalt, dar ele nu aveau abordare față de străzile din oraș ca față de niște drumuri din afara orașului. Schimbăm asfaltul, punem configurațiile, deci infrastructura și gata. Dar strada urbană are o funcționalitate mixtă și diversă și trebuie să ții cont de toate aceste lucruri. Ei au proiectat acolo parcări așa în spic, printre copaci în care trotuarul se îngusta până mai puțin de 1 metru. Ei au
Deci, lăsat prioritate pentru automobile, așa cum, mă rog, se practica la acea etapă și acum, în mare parte, se practică. Având în vedere faptul că deja se schimbase guvernarea, am în vedere la primărie, primarul Ciobanu a venit și a zis că trebuie să finalizăm aceste proiecte. Proiectul vechi, elaborat în 2013, nu mai era deja valabil, el expirase. Și atunci au zis, hai să facem update la proiect. Și eu fiind atunci în funcție de viceprimar pe domeniu, zic, de ce, dacă totdeauna facem update la proiect, hai măcar o stradă din acest pachet să o facem o stradă modernă, ca să nu facem exact ceea ce s-a făcut 10 ani în urmă. Pentru că, că vedeți cum strada Vasile Alexandrii cum a fost reparată și acolo e plină și de parcare și de benzi extralate care pe o bandă circulă 2 rânduri de mașini și așa mai departe și abia acum pun copaci pe strada după ce nu prea are copaci asta. După ce eu tăiet atunci, dar eu tăiet că ei erau. Eu tăiet și au făcut parcări. Alexandrie, una din cele mai... Și iată, abia acum ei pun copaci peste zi mai bine de 10 ani de atunci. Și eu le-am zis, zic, hai ca să nu repetăm acest lucru, hai să regândim această stradă, pentru că ea oricum, ea a stat închisă mai bine de 5 ani, deci traficul de la asta nu s-a schimbat mare lucru. Oricum ea era folosită ca un fel de zonă de parcare, zonă de acces, da, strada exact, 31 august deja e pietonală. Ea deja era stradă pietonală, pentru că mașinile fizic nu puteau circula pe acolo. Zic, hai să transformăm într-o stradă cu acces pentru mașini, dar unde mașinile nu o să aibă prioritate, așa numitul, nu știu, shared street sau... Deci stradă unde mașinile pot accesa, pot circula, dar nu pot circula cu aceeași viteză și cu același flux ca pe tot orașul. Și zic, plus la asta, strada 31 august are mare potențial de stradă de coridor verde, care, datorită faptului că sunt acești copaci frumoși care fac umbră, datorită faptului că avem o mulțime de clădiri istorice care sunt de-a lungul acolo și faptul că este în zona super centrală a orașului, prezintă un potențial pietonal enorm. Și de ciclism la fel, din cauza umbrei. Plus la asta, strada asta este coridorul ideal de a conecta între ele 2 parcuri. Parcul Valea Morilor și Valea Trandafirilor cu parcul Dendrariu și deja cu acces la parcul Valea Morilor prin zona asta, Bodoni-Pușkin. Și zic, hai să regândim și să-i dăm o configurație de coridor urban, verde. Da, o să ne coste poate un pic mai scump, dar în schimb o să avem un rezultat care o să putem să ieșim și spunem, uitați-vă, prima dată în Chișinău se face asta. S-a acceptat această idee, s-au contractat servicii, au fost făcute anumite sugestii de reproiectare. La etapa când deci se gândea ce și de făcut cu zona asta centrală, eu le-am spus, oricine se ocupă de acest oraș cunoaște că noi avem caldărâm sub foarte multe străzi din centru. Noi avem și șine de tramvai sub anumite străzi. Ele pur și simplu au fost acoperite cu asfalt. Zic, o să apară acest caldărâm la suprafață și o să apară foarte multe întrebări. Hai să gândim cum să-l valorificăm. Prima atunci au spus că asta e prea scump. Și noi, pentru că, mă rog, e prea scump, prea mulți bani și hai să facem așa cum este. Și atunci am zis că o să apară aceste întrebări și ele au apărut, evident. Strada până la urmă a fost făcută ca să aibă și accesul pentru mașini, dar și pentru biciclete, pentru pietoni și din câte vedem asta funcționează. Dar din cauza acestui segment din centru, ea nu poate să funcționeze în totalitate. Deci tu trebuie să mergi cu bicicleta de la Ciuflea până la Pușkin, să iei bicicleta în spate și să mergi 2 cartiere până partea aceea după Bodoni, ca să poți normal să mergi cu bicicleta. Ce este nonsens. Și de asta le spuneam, hai porțiunea asta dintre Pușkin și Bodoni, lăsați-o fără acces pentru mașini, dar cu acces pentru biciclete, cu zone cu potențial pietonal major și circulația să fie redirecționată. Dar datorită faptului că deja eu plecasem din primărie, lucrurile au rămas așa cum au rămas, s-au apucat tot felul de gospodari acolo să iei decizii și respectiv s-au blocat. Ceea ce primăria face destul de des. Se blochează în anumite situații în care nu știu ce să facă. Dar nu știu ce să facă pentru că nu au suficiente, cum spuneam, nu au competență, nu au cunoștință, nu au înțelegerea procesului. Și de asta ei se simt mereu frustrați pentru că ei de aici depun eforturi, chipurile, noi vrem ceva să facem bine pentru oraș, dar nu se primește.
de asta lucrurile au degradat și au ajuns până aici și eu cred că, bun, ni s-a promis că anul ăsta strada totuși va fi finalizată, lucrările vor fi finalizate, urmează Nu, să că vor vedem. fi începute. Da, nu urmează finalizate. să vedem. E o chestie importantă care trebuie să o mai spunem despre 31 august este faptul că din cauza la toate, nu știu, neasumarea asta și tot conflictul care a fost, din cauza asta oamenii au început cumva să vadă problematica astfel de zone. Și asta este numai din cauza că deci a fost acest conflict și nu s-a putut comunica normal, așa cum trebuie de comunicat în astfel de proiecte. 31 august e o stradă cu un potențial enorm și când vorbim de potențial, vorbim și din punct de vedere economic, pentru că mai ales dacă vorbim despre segmentul ăsta, el este un coridor, mai ales pentru pietoni. Bun, acum doar pentru pietoni, dar fluxul este foarte mare de oameni dacă comparăm cu alte străzi. Eu cred că ar fi bine să facem și un studiu, dar cel puțin din observațiile noastre, fluxul este mare de oameni, în special dacă vorbim de, nu știu, ora 12-1, în care oamenii circulă dintr-o zonă în alta. Noi acolo avem instituții gen muzee, Publice, muzee, spații publice, avem o librărie, avem cafenele. Bun, cu unele cafenele acolo mai sunt întrebări, dar potențialul ei ca zonă pietonală, ca zonă care ar putea aduce acestui oraș un plus valoare e foarte mare și să nu vezi acest lucru, după mine, nu știu, după mine e o mare pierdere, adică pur și simplu ai omis să comunici despre un proiect foarte bun și de ce să nu ai niște... Adică chiar eu nu am înțeles din ce motiv a fost tot această epopee cu 31 lipsă de august. viziune, lipsă de înțelegere cum funcționează un oraș modern, lipsă de competență și capacități instituționale și așa mai departe. Nici măcar nu e problema în bani, pentru că bani se găsesc. Da, asta voiam să zic. Eu înțeleg că e mai greu, dar pentru un asemenea proiect sunt absolut sigură că bani se găsesc. Bun. O să vedem cum o să evolueze lucrurile cu 31 august. Sperăm că această epopee se va finaliza curând. Hai să revenim la chestiunea cu puzurile. Deci, noi pe de o parte avem un proces de elaborare a planului urbanistic general. Este documentul principal pentru tot orașul. În același timp, noi avem în proces de elaborare vreo 40 de puzuri, esența cărora este să modifice prevederile puzului ăsta vechi, da, din 2007, pe anumite zone. Pugului, da, puzurile astea mici să modifice diferite zone din... Acum, dacă totdeauna tu faci un pug nou, de ce să mai promovezi și să mai adopți aceste 40 de puzuri mici, specifice, dacă tu poți să faci asta printr-un efort mare de proiectare care deja se întâmplă și am înțeles că a costat cât? Peste 50 de milioane de lei. Da, noi atunci cred că solicitasem la buget 40 de milioane, dacă nu greșesc, 30 de milioane, nu mai știu acum. Eu țin minte de 50, până la urmă au fost alocate aproape. În total, pentru că mai era și celălalt proces, dar în fine. Ok, se face, se lucrează la PUG, în același timp am înțeles că apar puzuri și iarăși o să fie scandal. Eu cred că întrebările astea trebuie să le punem primăriei, pentru că nu știu, eu nu înțeleg ori nu se înțelege importanța planului urbanistic, ori, nu știu, ori sunt alte interese. Mie mi-este greu să înțeleg și eu mai cred că noi ca oraș, să nu dau și eu vina pe anumit subiect, eu cred că noi nu înțelegem rolul unei documentații de urbanism, nu înțelegem rolul puzului. Deci, până la urmă, un plan urbanistic este o politică de dezvoltare a unei zone. Asta nu înseamnă că tu vii și pur și simplu modifici un cod pentru ca să construiești acolo 5 blocuri.
Deci nu pentru asta spuzurile. Dar noi pentru asta, la noi așa se fac. Pentru a legaliza niște blocuri. Pentru a schimba anumite zone care sunt reglementate în PUG într-un fel, să le schimbăm astfel încât să ne permită să construim niște blocuri. Și asta este total greșit, pentru că planurile urbanistice zonale, bun, și nu mai vorbesc despre plan urbanistic general, trebuie să fie o politică de dezvoltare a unei zone. E că tu ai o zonă și prin PUZ stabilești unde o să fie școala, unde o să fie, deci cum o să fie accesul, unde o să fie transport public și tot așa. La noi PUZ-urile, tu știi cum se fac, sunt pentru a pur și simplu a legaliza niște blocuri. Și e interesant așa o chestie că atunci când se prezintă PUZ-urile, mai ales pentru cei care nu neapărat au urmărit acest subiect, se prezintă gen, iată aici va fi o școală, iată aici o să fie reabilitare. Dar cine își asumă aceste lucruri? Dacă beneficiarul PUZ-ului doar blocurile. Da, exact. Mai departe de ce să mințim așa lumea? Adică e ok, este bine că conform unor documentații acolo se va regăsi o școală și o reamenajare, dar deocamdată nimeni nu-și asumă așa ceva, adică ok. Foarte des când noi ne pronunțăm, nu că împotriva, dar criticăm aceste procese, pentru că ele sunt într-adevăr abuzive și noi argumentăm lucrurile astea și noi încercăm să explicăm, ni se spune că voi sunteți împotriva construcției. Și voi, dacă da, cumva aveți poziția asta și dacă mergem după poziția asta, nu mai construiește nimeni nimic niciodată. Tu cum răspunzi la aceste critici? Nu, astea sunt niște aberații după mine. Adică eu cumva răspundeam mai diplomat anterior, dar deci eu, nu știu, cred că fiecare dintre noi călătorește în alte orașe, în special în orașele europene. Că tu ai văzut în vreun oraș ca blocurile rezidențiale să arate în halul în care arată la noi, cu 20 de etaje, 5 blocuri într-o zonă mică, fără spațiu verde, fără acces la transport public, fără școală. Deci eu n-am văzut nicăieri asta. În schimb se numește Elite Lux Residence. Și ideea este că Chișinău nici măcar nu are atât de mulți locuitori cum au alte mari orașe europene și eu acolo nu văd. Da, eu văd sunt zone business în care există clădirile astea înalte, dar astea nu sunt... Bun, și până ajunge să le construiască, acolo au fost multe discuții, probabil, au fost multe cederi, agenții economici au fost impuși să facă altceva pentru oraș și multe alte lucruri, dar anume, dacă vorbim despre zone rezidențiale în care locuiesc oameni, eu nu am văzut absolut nicăieri în niciun oraș astfel de proiecte ca la noi, ori poate în Asia, dar noi nu avem atâția locuitori ca în Asia încât să construim în halul ăsta. Și dacă chestia asta cu ne opunem dezvoltării, asta pur și simplu, deci, nu știu, eu cred că eu nici n-ar mai trebui să reacționăm la astfel de lucruri, acuzații. Și multă lume consideră că asta e un beneficiu, că așa se dezvoltă orașul. Oamenii doar nu cunosc corect cum trebuie să se întâmple asta. Nu toți sunt specialiști în urbanism. Dar nu toată lumea trebuie să înțeleagă. De asta trebuie să se ocupe, într-adevăr, specialiști, dar și asta este foarte trist, pentru că eu mai auzit discuții de genul ăsta că, da, dar oamenii cumpără așa apartamente, da, dar oamenii nu sunt obligați să cunoască de la bun început că trebuie să aibă acces la transport public sau că trebuie să aibă școală în jur sau că trebuie să aibă suficiente locuri în grădiniță. Asta e rolul statului, adică și, nu știu, să fac atât de multe abuzuri în acest domeniu. Și apropo, iată, chiar dacă noi spunem că oamenii cumpără astfel de apartamente, păi, nu știu, eu ca consilier municipal, deci oamenii vin la noi practic săptămânal cu probleme legate de zona în care ei locuiesc. Și eu îmi dau seama când încep să analizez că astea sunt probleme create în urma dezvoltării proaste, construcțiilor proaste. Deci nu există alt motiv. Noi am avut școala administratorilor de bloc și iată în așa, cum să zic, proiecte se vede foarte clar
modul în care, deci, practic, toată lumea a abuzat, a construit blocuri în curți și după asta cine are probleme? Locuitorii. Și de multe ori locuitorii se ceartă între ei din cauza că nu le ajunge spațiu, din cauza că nu le ajunge spațiu verde, nu le ajunge parcări. Și asta e dintr-un singur motiv, dintr-o singură cauză, pentru că pur și simplu nu s-a ținut cont de absolut nimic. S-a construit un bloc și la revedere. Asta în bune cazuri, dar în multe cazuri sunt în care se construiește. Primăria spune că tot e legal, tot e corect. Da, dar eu dacă le spun așa la oameni care vin la noi cu problemă, eu cred că știi care o să fie reacția lor. Deci, eu nu știu dacă e vorba de legalitate sau că totul corect. Noi revenim iarăși la discuția aceea cu comparația cu biroul notarial. Eu înțeleg că e o comparație poate nu tocmai potrivită. Dar eu nu înțeleg altfel rolul primăriei. Deci, legal nu e suficient. Deci tu, ca primărie, trebuie să te asiguri că orașul tău se dezvoltă ok. Deci noi avem două cazuri. Testimițan. Probabil că toată lumea știe despre zonele strada rezidențiale. Testimițanu, Testimițan în Culeț. Da. Deci colegii mei, deci odată pe an fac acolo sondajul. Și deja câțiva ani la rând, pe primul loc iese o singură problemă. Cum crezi care e problema? Accesul la transport public. Transport public. Deci mi se pare absolut inuman să construiești atâtea blocuri pentru mii de apartamente într-o zonă în care nu are elementar acces la transport public. Și în continuare asta rămâne problema numărul 1, chiar dacă s-au mai introdus câteva linii de transport, s-au introdus un autobuz și din câte știu că trebuia mai făcut o stație pe viaduct, dar oricum asta nu este suficient. Și de ce? Pentru că atunci când s-au aprobat aceste proiecte rezidențiale de mii de apartamente, efectiv nu s-a ținut cont de un lucru atât de elementar cum este accesul la transport public. Și cazuri de asta încă mai sunt. Și cel mai trist e că noi nu am învățat absolut nimic, sau primăria nu a învățat absolut nimic din aceste cazuri. Și asta e foarte trist. Adică... Tu spui că oamenii nu sunt obligați să înțeleagă, dar eu cred că inclusiv scopul acestui podcast, acestei discuții, este ca noi să facem cât mai multă lume să înțeleagă cum funcționează aceste lucruri într-un oraș, cum trebuie să funcționeze și care sunt diferențele dintre cum trebuie să fie și cum este în realitate, astfel încât oamenii să înțeleagă ce promit politicienii în campanie electorală, să înțeleagă ce fac deci cei care conduc instituțiile municipale și centrale în acest sens, pentru că foarte des ei spun una în campanie electorală, pe urmă fac alta și oamenii nu se sezează această diferență. Oamenii văd construcțiile ca pe ceva inevitabil, ca pe ceva natural și pe ceva normal și ei consideră că eu vorbeam odată cu cineva și el îmi spune: dar pe acolo sunt atâția oameni, specialiști, care eu nu cred că ei poate să fac ceva ilegal și incorect. Zic, cum pot să fac? Da, și dar în același nu poate să creadă că lucrurile așa se întâmplă. În același timp, da, nici mie nu pot să cred că iată, sunt atât de mulți specialiști, dar în același timp, iată, eu am dat două exemple concrete. Testimițanu, zonă cu mii de apartamente și elementar nu au suficient acces la transport public. Și asta e doar unul din servicii. Dar noi mai avem accesul la educație, accesul la grădinițe, școli, nu mai vorbesc despre centre medicinale. Și da, eu ziceam că oamenii nu sunt obligați, dar vreau să zic că oamenii deja încep să înțeleagă. Numai că în unele cazuri oamenii înțeleg e prea târziu, când ei deja au cumpărat apartament și își dau seama că zona e așa cum e, cu mii de probleme și cu spațiu insuficient. Vorbim o leacă despre Consiliul Municipal? Dacă vrei. Care e situația acolo? Cum e la voi? Păi, Consiliul Municipal, da. E, cum să zic, e complicat. Iată, în ultima vreme s-a votat, deci nu, pe ordinea de zi ne-am pomenit cu foarte multe terenuri. Ce înseamnă terenuri? Terenuri municipale care ori sunt expuse la licitații, Consiliul Municipal decide asta,
ori, de exemplu, sunt proprietari fizici care au nevoie de terenul de sub casa lor, practic astfel de proiecte sunt sute. Și sunt proiecte în care cineva solicită terenul mai departe în locațiune sau în superficie sau să cumpere terenul din zona în care ei activează. Deci, și la ultima ședință, noi am avut 13 sau 12 subiecte pe ordinea de zi, la care în timpul ședinței a venit reprezentantul primăriei și am adăugat încă vreo Dar de ce faci 80. asta? De ce scoate terenurile la licitație? Bună întrebare. Dacă vorbim de licitații, cred că asta e una din metode pe care le vede primărie pentru a aduce bani în bugetul orașului, ceea ce mi se pare absolut greșit. Ok, da, într-adevăr, sunt unele zone care ele vor fi mai bine valorificate atunci când ajung, nu știu, la un agent economic. Dar vânzarea terenurilor trebuie să fie făcută atât de bine planificat și nu poate... Deci vânzarea terenurilor nu poate să se întâmple în paralel cu elaborarea planului urbanistic general. Pentru că asta se întâmplă așa. Deci am văzut-o în spațiu liber. L-am scos la vânzare. Adică omul care cumpără terenul încă nu știe ce se poate construi acolo. Ba da, din ceea ce este acum, da, poate să vadă, dar asta nu este neapărat un indicator pentru noi. Adică multe lucruri se pot întâmpla între timp. Eu din ceea ce am văzut, iată, în 2021, Ceban a insistat să fie scoasă pregătite la vânzare, deci în capăt la Mircea cel Bătrân, porțiunea aceea între strada Bucovina, da, și, da, era o zonă care a fost elaborat PUZ, a fost împărțite pe parcelele au fost scoase la vânzare. Da, orașul a făcut niște bani, companiile cele și-au primit autorizație, ei deja construiesc acolo, dar acolo încă nu e nici drum, nici infrastructură socială, nici infrastructură de alt gen, deci pur și simplu se construiește în câmp deschis. Și eu bănuiesc că nici nu vor fi școala sau grădinița sau ce mai sunt pus acolo în PUZ, pentru că nu are cine să le construiască. Deci ăștia care construiesc, care și-au cumpărat terenul, ei construiesc doar pe terenul lor, iar porțiunile care au rămas în PUZ erau prevăzute pentru școală, grădiniță, spații publice, teren de joacă. Așa și o să rămână liber. Iată, noi vorbeam cu colegii, în general există practica asta de a-i da unui teren valoare gen, în ghilimele, cât mai mare, să-i pui, nu știu, codul R6, de exemplu. Da. Dar nu asta, sau da, nu asta valorifică un teren. Ce face un teren valoros? Mie mi se pare că asta e accesul și la servicii, drumuri. Deci asta mi se pare că cumva la noi percepția e un pic greșită. Dar scoaterea terenurilor mari la vânzare acum mi se pare o greșeală enormă. Fără ca tu să ai un plan bine pus la punct, în care să știi ce vrei să faci sau cum vrei să planifici orașul în următorii ani sau cum vrei să dezvolți în următorii 10-20 de ani. Acum pur și simplu se întâmplă, cum ți-am spus, există, asta e percepția mea. Este un teren liber, l-am scos la vânzare. Da, sunt unele terenuri care sunt expuse după ce au fost votate PUZ-uri și nu știu, dar în general practica primăriilor de a face bani pentru vânzarea terenului este o practică nocivă după mine, pentru că asta e un bun care e limitat. Ok, tu o să faci anul ăsta 2 milioane, să zicem. Da, Chișinău nu are terenuri la nesfârșit. Imaginează-ți o gospodărie, iată un om care are o casă și niște pământ în jur și el, ca să facă, nu știu, reparații în casă, își vinde câte o bucată din grădina lui, da, la exact, vecini, încet până rămâni în genere fără grădină. Asta e, deci mie mi se pare că noi, mai ales acum, ca primărie, ar trebui să vedem cum noi o să putem să accesăm fonduri europene. Pentru că deocamdată eu văd că nu există nici o idee despre asta. Deocamdată ceea ce văd eu e că noi nu putem accesa fonduri, că nu sunt. Dar ele o să fie. Dar cum tu te pregătești ca să le accesezi? Primăria Timișoarei și-a schimbat anul trecut toată flota de transport public din bani europeni.
Bun, ok, noi nu comparăm, ei au acces la alt fel de fonduri. Da. Dar eu mi-aduc aminte că eu am întrebat când ei au început să se pregătească de fonduri europene și asta era cu 2 ani înainte de aderare la UE. Noi doar putem să facem asta acum. Iată, asta este una din metode de a aduce bani în bugetul municipal. Dacă, de exemplu, am avea parcări cu plată, deci asta ar genera un venit cât n-ar genera toate terenurile. Bun, eu exagerez, desigur, dar doar tu știi, studiul cu privire la managementul parcărilor a arătat cam aproximativ care ar fi venitul primăriei din parcări cu plată. Și asta era ceva de gen 20 ceva de milioane. Deci sunt alte metode prin care municipalitatea poate avea venituri și are nevoie, bineînțeles, dar să vinzi bunuri pe care tu le ai, neavând, nu știu, o planificare pe mai mulți ani, mi se pare o practică foarte nocivă. Și noi am avut o discuție. Voi, ca și consilieri, puteți cumva să influențați noi asta? Noi putem să nu votăm, dar să explicăm asta celorlalți consilieri. Nu știu dacă toți înțeleg, nu înțeleg, dar cel puțin noi putem să comunicăm despre asta. Și apropo, noi am avut o discuție într-un an, am fost într-o vizită de studiu în Berlin și am avut o discuție cu șeful direcției de urbanism. Și el cred că, practic în toate întâlnirile de atunci la Berlin, ni se spunea: nu vindeți bunurile publice până când nu știți ce o să fie cu orașul vostru în următorii 20 de ani. Pentru că ei sunt acum în condițiile în care sunt nevoiți să cumpere din nou bunurile pe care le-au avut cândva și le-au vândut pentru proiecte pe care le au acum. Ori că vorbim de drumuri, ori că vorbim de, nu știu, de blocuri sociale, de multe alte chestii. Deci, da, mie mi se pare o practică foarte vicioasă. Eu înțeleg că numai așa poate primăria să obțină bunuri, dar ele sunt limitate. Și da, asta cumva ajungem la ideea pe care tu ai expus-o, că nu există viziune și nu există cumva, da, nu există viziune. Bun, noi o să vedem cum o să evolueze lucrurile, inclusiv în Consiliul Municipal, urmează chestiuni dureroase, problematice, care o să fie prezentate acolo. O să urmărim și, de ce nu, o să ne mai vedem la o ediție de podcast și o să discutăm cum, iată, au evoluat lucrurile. Eu îți mulțumesc pentru această discuție, cred că a fost interesant și util pentru toți urmăritorii noștri. Am discutat astăzi cu Aneta Dabija despre protejarea patrimoniului istoric și dezvoltarea durabilă a orașului Chișinău. Te așteptăm și la altă ediție. Îți mulțumim pentru participare. Mersi, cu mare drag am participat și mai vin. Sigur, mersi. Eu, pe final, ca să mențin practica noastră, vreau să fac o recomandare de o carte care se numește Walkable City sau Orașul Pietonal. Este o carte scrisă de un specialist din Statele Unite, un urbanist, în care sunt abordate foarte multe din problemele discutate astăzi aici, în ceea ce ține de dezvoltarea orașului, astfel încât orașul să nu fie prioritar doar pentru automobile, ci și pentru pietoni. Inclusiv aici este răspuns la întrebarea de ce orașele au nevoie de coridoare verzi și străzi cu prioritate pietonală. Aneta, am înțeles că voi ați avut la asociație o carte care, la fel, dacă vrei să o recomanzi urmăritorilor noștri, te rog. Da, dacă știam că ai practicat asta, aduceam cartea noastră. Noi aveam multe cărți la asociație legate de oraș și de dezvoltarea orașelor, dar recent noi am publicat o carte în care povestim oamenilor despre patrimoniul interbelic, despre clădirile istorice din perioada interbelică, dar nu doar, sunt multe chestii interesante cu privire la oraș. Cartea, deocamdată stocurile noastre s-au epuizat destul de repede, dar o să mai avem în curând o altă ediție și cartea poate fi găsită, dacă ne contactați pe noi, Safe Chișinău, și la Cărturești ulterior. Super. Deci toți cei care ne urmăresc sunt invitați să caute cartea și să o procure pentru colecția lor de acasă. Cei care au
comentarii, păreri, propuneri, soluții, pot să le lase în zona de comentarii sub acest video, iar noi ne revedem la următoarea ediție a podcastului Dialog Urban cu Victor Chironda. La revedere!